Și procurorii din Bacău au reușit identificarea și reținerea a 7 suspecți de trafic de droguri. Jumătate de kilogram de cannabis a fost confiscat în urma unei acțiuni desfășurate de polițiști și procurori în județul Neamț și în municipiul Bacău. 4 persoane au fost arestate preventiv pentru 29 de zile. Alte 2 sunt cercetate în stare de libertate, iar pentru o persoană s-a dispus măsura interzicerii de a părăsi localitatea. 22 septembrie anul curent, sub coordonarea procurorului din cadrul Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Serviciul Teritorial Bacău, polițiști din cadrul Brigăzii de Combatere a Criminalității Organizate Bacău, în colaborare cu jandarmi ai grupării mobile de jandarmi Bacău și luptători ai detașamentului de poliție pentru intervenție rapidă din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Bacău, au desfășurat o acțiune pe raza județului Neamț și a municipiului Bacău pe linia combaterii traficului și consumului ilicit de droguri. Documentarea activității infracționale s-a realizat cu sprijinul ofițerilor Direcției Generale de Informații și Protecție Internă. În urma acțiunii au fost prinși în flagrant NN de 29 de ani, AM de 24 de ani și CI de 27 de ani, toți 3 din Piatra Neamț, în momentul în care primeau prin intermediul unei firme de curierat un colet în care se afla disimulată cantitatea de 485 grame cannabis. De asemenea, în coletul respectiv se aflau disimulate 100 comprimate, imprimate cu logo-ul Omega, ce urmau a fi comercializate drept comprimate ecstasy, dar despre care s-a stabilit în urma analizelor de laborator că nu conțin substanțe interzise. Cei 3 au fost reținuți pentru 24 de ore de către procuror din cadrul TICOT, Serviciul Teritorial Bacău. Ulterior, Tribunalul Bacău a emis pe numele a 2 dintre ei mandate de arestare preventivă pentru o perioadă de 29 de zile pentru săvârșirea infracțiunilor de trafic internațional de droguri și asociere în vederea săvârșirii acestei infracțiuni. Concomitent au fost efectuate 7 percheziții domiciliare în județul Neamț și în municipiul Bacău, în urma cărora au fost depistați alți 4 membri ai aceleiași grupări infracționale ce aveau ca preocupare traficul de droguri de risc pe raza județelor Bacău și Neamț. 2 dintre aceștia au fost reținuți de către procurorii din cadrul Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Serviciul Teritorial Bacău, pentru 24 de ore, iar ulterior, Tribunalul Bacău a emis pe numele lor mandate de arestare preventivă pentru 29 de zile pentru săvârșirea aceleiași infracțiuni de trafic de droguri și asociere în vederea săvârșirii acestei infracțiuni. Față de o persoană s-a dispus măsura interzicerii de a părăsi localitatea, iar față de alte 2 persoane continuă cercetările în stare de libertate. Valoarea de piață a cannabisului confiscat este de aproximativ 50.000 de lei.